Oameni buni, astăzi o să facem un challenge. Pentru că n-am mai făcut de mult un challenge, ei bine, astăzi o să facem un challenge. Practic, în ce costă acest challenge? Păi o să încerc să supraviețuiesc în Nether, pe dificultatea hardcore. Nu știu cât o să reușesc, planul în principiu este să scap din Nether. Cam asta aș vrea să fac. Treaba e că, first of all și început de absolut tot, eu am nevoie de, guess what? Am nevoie de ceva armură de gold, pentru că altfel o să mă ia piglinii la bătaie și nu cred că aș vrea să se întâmple asta. Sau bine ați venit la un nou videoclip minunat de pe acest canal. Nu uitați să lăsați un like dacă mai vreți genul acesta de videoclipuri și sper să vă placă acest video. E ceva, zic eu, interesant, adică o să fie destul de interesant să mă vedeți pe mine cum o să încerc să scap din chestia asta, chit că nu știu dacă o să reușesc să ajung în overworld. Practic, v-am spus, cam ăsta ar fi țelul, să ajung din Nether în overworld. Și nu știu eu o chestie. Dacă pot să iau cu lemn aceste bucăți. Oh yeah, man. Ok. Dacă nu puteam să fac asta, era foarte sad. Dar aparent pot să fac asta, ceea ce mă încântă super, super mult. Pentru că în felul ăsta nu o să mor chiar atât de repede. Și aparent văd că suntem într-un biome de albastru, din ce am văzut. Și pe acolo era un biome de basalt deltas, dar nu prea aș vrea să mă duc acolo, absolut deloc. Gen, absolut deloc n-aș vrea să mă duc acolo. Și ca să scăpăm din Nether e destul de simplu. Practic ar trebui să fac câteva lucruri, să zicem, nu neapărat grele, dar elementare pentru a scăpa din Nether. Cum ar fi, de exemplu, să fac trade-uri cu piglinii. Adică o să trebuiască să găsesc piglin cu care să fac trade-uri și să-mi dea obsidian. Eu practic fără obsidian n-am cum să ajung înapoi în overworld. Gen. Ceea ce e foarte sad, dar practic avem o parte de armură și acum n-ar trebui să ne atace piglinii. So, e super, super mișto. O să-mi fac și un topor și totodată cred că aș putea să mai fac și o sabie, pentru că oricum n-am altceva ce să fac cu lemnul. Și lemn nu cred că o să mai iau acum, adică nu cred că mai am nevoie de lemn. Gen, s-ar putea să-mi ajungă lemnul ăsta chiar pentru absolut o videoclipul. Pentru că nu necesită chiar atât de mult lemn challenge-ul ăsta. So, yeah, treaba cea mai nașpa va fi cu mâncarea. Ok, avem aici un piglin, doar că nu am eu cum să-i dau trade încă, pentru că nu mai am gold ingot. Dar mă pun să mai adun niște gold ingot, pentru că n-am cum să fac trade-uri dacă nu fac asta. No! O să știu și eu de ce dă în mine? Că am gold pe mine. Fuck off! Oh, wow. Ok, am murit. Bun. De ce dădea în mine? Că gen, am gold pe mine? Nu înțeleg de ce dădea în mine dacă aveam gold pe mine? Sau, de fapt, cred că dacă spărgeam blocurile astea s-ar putea să... Există o posibilitate, da. Dacă există o posibilitate. Treaba e că n-am de mâncare. Fuck, man. Mâncarea o să fie o problemă. Chiar va fi o problemă. Destul de mare mâncarea. Sincer. Sincer o să fie o problemă destul de mare mâncarea. But still. Totuși, cum aș putea să fac de mâncare în Nether? Cred că asta ar fi cea mai bună întrebare pe care mi-am pus-o astăzi. Și la care nu am răspuns pentru că nu știu, efectiv. Chiar nu știu. Și acum mi-am dat seama de o chestie. Nu cred că o să-mi ajungă lemnul, pentru că am nevoie destul de mult de gold ăsta. Am nevoie de destul de mult gold și... dacă am nevoie de gold ăsta, cam trebuie să-l minez cu pickaxe-ul de lemn. Alt pickaxe nu am. Deci o să fie un pic greu. Și cum ajung eu acolo? Că parcă era pe acolo sau nu era? Apare nu prea văd un piglin pe acolo. Oh, fuck me, magmauri. Da, o să încerc să trec pe lângă. Fără să mă bat cu magmaurile. Sau aș prefera să nu mă bat cu magmaurile. Și cred că aș putea să încerc să-mi fac supe. Gen, nu mai țin minte exact cum se făceau supele, dar cred că pot încerca să-mi fac supe. Well, ia că sunt chiar curios. Deci bolurile astea le făceam așa și pentru supe îmi trebuia altceva. Ok, pentru supe... Ah, da, îmi trebuie și ciuperci de alealte. Oh, wow. Ok, deci va trebui să găsesc și ciupercile celelalte din jocul ăsta pentru a reuși să... Oh, uite aici una. Bun.
Bun, păi în cazul ăsta pot să-mi craftez măcar o supă. Pentru că eu nu mai am viață deloc. Deci fi preferat să mi se facă full acum, dar nu s-a întâmplat asta. Oh, uite și acolo sus niște ciuperci. Ok, am nevoie de ciuperci, fuck it. O să încerc să-mi iau niște nederec și o să încerc să mă duc după ciupercile alea. Pentru că efectiv, cred că e singura sursă de mâncare pe care aș putea să o procur în acest moment. Și anume asta cu ciupercuțele. Așa că am nevoie de ciupercile alea și o să mă duc după ciupercile alea. Nu stau la discuții. Am nevoie de ciuperci. Bun. Unde sunt? Uite-le aici. Oh my god, și sunt câteva. Chiar sunt câteva multicele relativ. Yes, man. Mă bucur că în cazul ăsta nu o să mor chiar acum de foame. Adică o să mor de foame, dar gen nu chiar acum. Chiar acum nu o să mor de foame. Ceea ce mă încântă. Ok, hai să fac și eu o supă, o de asta și să mai fac 3 supe. Very nice, man. Bun, și acum practic o să-mi fac viață full. Jesus, ok, e bine, e bine. Avem, de fapt nu trebuie să sparg asta, pentru că mai am niște ingoturi și pot să mai fac, o să vreau să-mi fac o armură și eu totuși. Ușor, ușor, măcar să încep să-mi fac și o armură. Și poate ar fi bune și niște unelte de gold, dar alea sunt un picuț mai greu de făcut. Nu știu cât o să dureze acest videoclip, pentru că să scap din Nether e... Nu e ușor absolut deloc și nu știu cât o să dureze în total acest clip, dar cât o să dureze, o să dureze, cât o să dureze, vedeți la final, adică o să văd și eu când o să-l editez, gen. Dar sper să reușesc, sper să nu fiu nevoit să fac clipul pe două părți, dar să sperăm că reușim dintr-o bucată, dacă nu, vă aștept și la partea a doua, în care încerc să scap din Nether, cel mai probabil. So, yeah, dar eu totuși încă am speranță că o să reușesc din prima parte, adică de astăzi, practic. Să scap din Nether. Bun. O să încerc pentru început să mă fac full armură și după aia o să mă duc să fac negoți cu piglinii. Cred că ar fi cea mai bună chestie pe care aș putea să o fac. Încă niște ciuperci. Rog, doar una. Da, foarte bună și ciuperca asta. Chiar foarte bună. O să mi se spargă pickaxe-ul exact. Și nu mai am lemn. Wow, ce spuneam, că o să-mi ajungă lemnul, da. Mi-a ajuns, da. Chiar mi-a ajuns lemnul. Minunat. Acum am nevoie de un biome din nou de unde aș putea să fac rost de lemn. Ok, în Basalt Deltas nu prea poți face rost de lemn. Deci nu prea m-aș duce în Basalt Deltas. Aș vrea să mă întorc în biome-ul ăla. Albastru, gen. Da, cred că ar fi o variantă, dar nu prea știu cum aș putea să mă întorc. Pentru că nu mai știu unde era biome. My fucking god, man. Sau dacă nu o să mă plimb până când o să găsesc alt biome. Ah, ba nu, uite-l acolo. L-am găsit, ok, nice. O să fac asta, L-am auzit. Dar nu știu unde e, uite-l. Ok. Oh my fucking god, man. Haide! Nu! Jesus! N-am dat-o bine. Nici pe asta n-am dat-o bine. Hai mă, ghestule, mă! Mori odată! Oh my fucking god, man! Mă, dar cum se duc astea? Ah, se duc fix exact unde ții tu ținta, gen? Haide, nu, man! Haide! Mori! Fuck it! Jesus! Ah, ok, am murit. Well done. Well done, good job, am murit. Bun. O să mai iau niște lemn, pentru că mai am nevoie. Chiar mai am nevoie de niște lemn. Ia, abia aștept să fac negoți cu piglinii, jur. O să fie interesant. O să am nevoie de foarte multe bucăți de obsidian, dar treaba... ar fi următoarea, că o să am nevoie și de flint și o să am nevoie de fier implicit, deci ar trebui să fac rost cumva de fier. Ceea ce nu știu dacă poate să-ți dea piglinii, nu cred că-ți dau fier totuși. Deși ar fi mișto să se întâmple, nu cred că se întâmplă. Gen. Dar repet, ar fi mișto să se întâmple asta și să-ți dea fier.
Păi o să testăm. O să testăm când o să ajungem în punctul ăla. O să aflăm. Sper eu să-mi ajungă lemnul ăsta pentru moment. Nu vreau să mai au alt lemn. Și chiar sper să-mi ajungă lemnul ăsta. Păi practic acum ar trebui să ies din biomul ăsta, corect? Gen, nu mai am treabă aici pentru moment. Well, yeah. Cred că da, dar ar trebui în același timp să mai adun niște chestii de-astea între timp. Și practic, teoretic, n-ar trebui neapărat să mă fac, să-mi fac armură, dar pentru siguranța mea aș prefera să-mi fac puțin armură. Gen. Totuși, nu cred că necesită chiar atât de multe resurse o armură de gold, adică aproape o am făcută, dar mai durează un pic. Deși totuși parcă nu mi-aș mai face acum nimica. În același timp, dacă o să dau de pic linia, o să pot să mă ia la bătaie. Și nu vreau să mă ia la bătaie chiar deloc. So, cred că mai bine încerc să îmi termin armura. Gen. Și o să mai fac o supă dacă tot mai am o ciupercă. Bun, și practic mai am nevoie doar de 7 bucăți de gold ingot ca să pot să-mi termin armura. That's nice. Dar acum ar fi treaba în felul următor. Nu prea știu eu pe unde puii mei să mă duc. Gen, chiar nu știu. N-am nici cea mai mic habar pe unde să mă duc. Așa că o să iau prin partea asta și cred că o să mă duc în biomul ăla de Basalt Deltas. Chiar dacă e un biom foarte periculos, e cred că și cel mai avantajos la o adică. Pentru că pot să găsesc acolo... Am șanse mai mari să găsesc fier. Și poate găsesc și niște bucăți de obsidian. Ceea ce n-ar fi rău, dar treaba e că nu prea am cu ce să bat eu aia de acolo. Bestile alea din Bastion. Chiar nu prea știu cu ce aș putea să le bat pe alea. Well, this sucks, man. Dar probabil o să mă duc în biomul ăsta de Basalt Deltas. Deși nu vreau să fac asta, gen, oh my fucking god. Da, e tricky ce se întâmplă aici. E chiar foarte tricky, oh my god, stai să nu pic pe aici, că dacă am picat acolo, ăla sunt, ok, văd că mai sunt niște ciuperci aici, foarte bune ciupercuțele astea, dar încoace. Pentru că mereu ai nevoie de mâncare, niciodată nu știi că rămâi fără. Sau ciupercile astea sunt foarte bine venit. Avem gravel, nice, bun. Dacă am gravel, e și mai bine. E și mai bine dacă am gravel. Și poate cu ce reușesc să adun de pe aici, reușesc să-mi termin armura asta. Mi-ar trebui undeva la 40 de bucăți, nu? Sau? Mă rog, nu chiar 40. Nu chiar 40, dar pe acolo. Nu cred că mi-a ajuns să-mi termin. Oh, ba da, la fix, man, oh my god, nice. Bun, păi practic mi-am terminat armura și mi-am mai făcut 3 supe și mai pot să mai fac încă 2 supe și am ceva supe la mine acum. Deci suntem bine, pe capitolul supe stăm ok. Și well, da, ar trebui să mă duc în Basalt Deltas. Well, o să fac asta. O să fac asta, dar mai întâi vreau o bucată de flint, să fiu sigur că am flintul. Ok, perfect. Am o bucată de flint la mine. Iar acum probabil ar trebui să... Oh, uite, încă niște gold. Ar trebui să încerc să mă duc ușor ușor în... să caut bestienul ăla. Chiar dacă acolo pot să găsesc sfârșitul. Pentru că bestiile alea probabil o să mă moare. Nu prea văd cum aș putea să bat bestiile alea. Sincer. Bine, poate că o sabie de gold, dar... Nu știu. Chiar nu știu. În fine, cert este că îmi trebuie gold. Și poate somehow... Nu știu, poate n-ar trebui să mă duc în Bastion, dar... O să trecem prin Basalt Deltas, ok? Dacă o să găsesc Bastion, probabil că o să mă duc în el. Dacă o să găsesc doar piglin cu care să fac trade, aia nu o să mai duc în Bastion. Pentru că totodată joc pe hardcore și dacă o să mor, practic înseamnă că nu o să îndeplinesc challenge-ul. Ceea ce n-aș vrea neapărat să se întâmple. Adică aș vrea să duc challenge-ul la bun sfârșit, gen. N-aș vrea să îl pierd. Nu ăsta e interesul meu. Chiar nu ăsta e interesul meu. Ok, mi se spart rândă copul, dar n-are nimic. Ah, mai aveam unul. Genial.
Ok. Bine, și nu trebuie să spar crafting-ul, că practic vreau să craftez astea acum, dar mă rog. Câte de-astea? Uite, am o bucăți de gold ingot. Perfect. Și dacă mai... dacă mai pica o bucată de gold nugget, avea... Ah, wow. Ok. Zici că... zici că m-a auzit, ești nebun? Zici că m-a auzit jocul. Ok, nice. Aud ghesturi și nu-mi place deloc. Nu... nu iubesc absolut deloc să aud ghesturi. Uite un... un piglin. Ok, ia. Treci aici. Ia. Ce-mi dai? Să nu-i dai foc doar. Haide. Dăm ceva, man. Ok, nu, nu, nu e ce trebuie. Nu, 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 nu e ce-mi trebuie mie. Obsidian vreau. El... oh, potion of fire resistance. Very nice. Dacă am picat în lavă, o să fie chiar foarte bună. Chiar foarte bună. O să fie mai acolo un pic, doar că l-are sabii. La e cam nasol. Ce mi-ai mai dat, mă? Tot potion of fire resistance. Dar unde dracu te duci? Treci aici. Bă, mortule! Oh my fucking god, man. Da, ok. M-aș duce și la ăla, dar nu prea am cum să ajung la el. So, cred că o să-l las pe ăla așa. Și gen, încerc să mai fac o dată trade cu ăsta, că poate... Salut! Poftim! Vezi cum faci să arunci în lavă. Fuck off, dă-te mai încolo. Dar nu mai îmi da să geți, man. Jesus. Dă-mi obsidian. Te rog. O să fac o chestie, ok? Mi-a dat string, wow. Genial, nu e ceea ce vreau eu. Oh my fucking god. Vino mă încoaci. Ia goldul ăsta și mai dăm ceva. Unde te duci, băi? Bă, ratatule. Mi-a dat piele. Nu e bună nici pielea. Obsidian, man. I need obsidian. Haide. No, nu, nici astea nu sunt bune. Jesus fucking Christ. Mai au o bucată de gold. Mai am două bucăți de gold. Deci pot să mai fac două trade-uri cu tine. Măcar o bucată... Da, mi-a dat Blackstone. Ok. Uite, uite încă unul. Dăm tu gold, obsidian, da. Dăm tu obsidian. Haide. Nu, water, oh my fucking god. Dacă încep să minez gold, o să trag în mine? Well, nu știu. Nu-mi dau seama că sunt piglin pe aici. Probabil și de asta nu trag în mine neapărat, dar știți ceva? O să mă duc în Basalt Deltas și o să încerc să fac ceva în Basalt Deltas. Nu știu ce aș putea să fac în Basalt Deltas, dar eu o să încerc, ok. O să îmi dau silința să nu mor în primul rând. Pentru că biomul ăsta e cel mai păcătos biom dintre toate existente în Minecraft. Efectiv. Gen efectiv. Și îmi trebuie blocuri pentru Basalt Deltas. Ceea ce nu e bine, că eu n-am blocuri. Chiar deloc n-am blocuri. Și nici nu prea am chef să stau să adun acum blocuri. Și în același timp, dacă dat de magma, sunt mort. Sau ca și mort. Dar cred că există o scăpare pe aici. Ia hai să vedem, o micuță evadare prin partea asta. Care ne scapă un pic de Basalt Deltas, ceea ce nu e rău. Uite încă ciuperci aici, super mișto, vreau ciuperci, mai multe ciuperci, super. Super, super, super. Bun, ciupercile astea din nou o să mă salveze. Adică mâncare o să am. Deci o să fie bine atât timp cât am mâncare, sunt ok. Uite și tu cum s-a spawnat ghestul, man. Wow. Haide, nu. Mori. Direct, direct în cap i-am dat, cine bun. Direct în cap i-am dat, bun. Uite aici foarte mult gold. Well, nice, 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 nice. Hai să iau goldul ăsta. Mă rog, gold nuggets-urile astea. Și să văd ce o să iasă.
practic. Am văzut că mai sunt pe aici niște piglins, so I guess, cred că pot să mai fac niște trade-uri. Cred. Sper. Pot să mai fac niște trade-uri. Mamă, dacă de puțin XP primești de la asta, sau nu primești deloc aproape lor. Da, uite, n-am primit deloc de două ori. Am 4 de astea. Ia, trecem cu aici, bă. Ia. Ia, mă. Așa. Haide. Give me something good. Obsidian. Te rog. Te rog, dă-mi obsidian. Nu mai îmi dau de-astea, man. Ce fac eu cu săgeți? Oh my fucking God. Haide, dăm ceva bun. Dăm ceva... Ok, ăsta nu e bun. Nu asta am cerut. Am cerut obsidian. Obsidian. Hai, come on, tot. Grave. Wow. Mersi. Obsidian, nu? Nu vrei să îmi dai obsidian? Gen? Zic și eu. Nu? Nu, nope, îmi dă piele. Ok. Ok, o să măcar puțin mai departe. O să mai iau niște gold. Și asta o să trească să o fac până când o să... Oh, wow. Știți ce ăsta, nu? Știți ce este ăsta, nu? Well, dacă nu știți, o să vă spun eu. Pe scurt, e bastionul care are blocuri de gold. Well, știți ceva? Dacă o să pierd challenge-ul aici, măcar mi-am dat silința, să știți. Gen, no joke, măcar mi-am dat silința. Am încercat. Dacă o să pierd challenge-ul aici, nu e vina mea neapărat. Mă rog, e vina mea, dar nu e neapărat vina mea. Adică... Nu e chiar bine, mea. Pot să-mi fac arc. Puteam să-mi fac arc și chiar pot să-mi fac arc. Wow. Ok, și chiar pot să trag cu arcul pentru că am săgeți. Ah, superb. Absolut superb. Bun. Am și poțiune de fire resistance, am și de mâncare. Și chiar o să mai fac ceva de mâncare. Că văd că mai am pe aici niște chestii, pot să mai fac niște boluri, pot să mai fac niște supe. Foarte simplu și mișto. Bun. Dacă e să murim, chat, o să murim cu demnitate măcar, adică am ajuns până în punctul ăsta, unde practic o să mă duc în bastion și o să văd dacă pot să fac ceva în bastion ăsta. Probabil nu o să pot să fac nimic în bastion. Dar hei, I'm trying, ok? O să încerc să dau totul din mine ca să pot să fac ceva în bastionul ăsta, oh my God. Oh my God, man. Cât e de creepy. Cât e de fucking creepy. Ok, ăștia sunt piglini. Deci ăștia n-ar trebui să mă atace. Cred că dacă refur blocurile de gold s-ar putea să mă atace. Mă rog. Ideea e că am nevoie de blocurile astea de gold. Foarte multă nevoie. No, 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 no. Oh my God. Oh my God, l-am bătut. Am bătut unul. Am fucking bătut unul, da, dar n-am cu ce să iau blocurile astea de gold. O să le las momentan acolo. Cred că da, ok, am mai văzut un urât de la. Care nu știu dacă poate să ajungă la mine, la piglin, ok. Mai sunt pe aici niște piglin. Unul de la era mai jos. Hell yeah! Salut, piglin! N-am treabă cu tine, suntem prieteni. Ok, nici cu ora n-am treabă. Practic, de fapt nu o să vreau să beau asta acum. Oh my God, ce m-ați speriat, man. Jesus. M-au pus toate oștici. Unde e ăla? Uite, unul. Ok, acolo e comoara. Oh, ok, îi văd. Ok, deci chiar îi văd. N-am cum să deschid cufărul, că dacă deschid cufărul mă văd. Și sunt chiar ăștia doi aici, gen. Și n-am cum să deschid cufărul ăsta. Dacă să nu faceți niciodată greșeala asta, gen, să deschideți cufărul. Pentru că dacă ați deschis cufărul... Hell yeah, sunteți cam morți, I guess.
Așa că nu o să-l deschid acum, o să-l las cufărul acolo. Chiar o să vreau să-l las acolo. O să încerc cumva să cobor să-i bat pe ei. Uite-l pe ăsta. E vreun pigment? Da, e un pigment acolo, ok. Oh my god! Da. Cred că trebuia să-l bat cu arcul. Ar fi fost mai înțelept din partea mea să-l bat cu arcul. Well, priviți partea bună, măcar am ajuns până aici. Oh my fucking god, man. Da, trist. Trist. Trist ce s-a întâmplat, but hey, măcar am ajuns până în Bastion. N-am scăpat din Nether, deci practic n-am îndeplinit challenge-ul, dar da. Cam atât am reușit să supraviețuiesc, din păcate. Oameni buni, sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă o să adunăm destul de multe like-uri, să fiu motivat să mai fac o dată challenge-ul ăsta. Poate o să-l mai fac. Poate. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, lăsați un like și, nu știu, idei de ce challenge-uri ați vrea să mai vedeți. Dacă vreți să mai vedeți challenge-uri și aveți niște idei, băgați acolo în comentariu. Un comentariu rapid cu ce challenge-uri ați vrea să vedeți. Eu am fost Dani, nu uitați că îmi puteți găsi și pe Instagram-ul în jos în descriere. Iar până data viitoare aveți alte câteva videoclipuri create de mine chiar acum pe ecran. Să ne auzim cu bine. Bye bye!